Tutorial simplu Filmora și elementele de bază dacă vreți să faceți mici editări și să le încărcați pe YouTube. Deci, dacă dăm click aici, putem să importăm un videoclip care îl avem noi în calculator. De oriunde îl avem noi, îl alegem, dăm click pe el, Open și o să ne apară aici. Aici putem să adăugăm mai multe, dacă vreți să mai punem încă unul aici. Bun. Deci aici adăugăm videoclipurile care le avem de editat. Ca să începem să edităm videoclipuri, doar îl tragem aici jos. Cel mai folosit instrument la editări este când vrem să tăiem o bucată din videoclip. De exemplu, vreau să tai partea asta aici cu mănușa, dau click pe foarfecă, mă duc până unde vreau să tai, până la șurubelnița asta, apăs încă o dată pe foarfecă și aici avem o bucățică, vedeți? Ne-a făcut o bucată aici. Ori dau click dreapta și delete, ori apăs pe tastatură delete. Deci dacă apăs delete, mi-a tăiat bucățica aceea. De obicei, când sunteți la început și vreți să faceți vloguri, vedeți că de aici din bara asta se micșorează și se mărește imaginea. Dacă vrem să fim foarte aproape, să mergem așa foarte încet pe ceva. Dacă apăsăm pe asta aici, ajunge la dimensiunea inițială. Deci de obicei, dacă facem un vlog și vrem să facem cel mai simplu edit, avem de făcut doar tăieturi. Adică dau pe foarfecă, tai bucățica asta în coată foarfecă și o șterg de aici. Astea se numesc caturi, deci tăieturi. Bun, aici la sfârșit nu mai îmi trebuie nimic. Click, pac, și am închis videoclipul. Adică am tăiat. Doar astea vreau să le păstrez. Ăsta ar fi cel mai simplu edit. Când este gata videoclipul, trebuie doar să dăm click pe export. El de obicei ne lasă rezoluția la care avem noi proiectul. Aici putem să punem titlul Edit Test. Dacă vreți să lăsați dimensiunea videoclipului, dacă nu, dăm aici click pe setări și ne lasă să alegem rezoluția. Eu vă recomand tot timpul să fie high și 1920 pe 1080, el Full HD, e cea mai bună rezoluție pentru YouTube. Dacă filmați 4K, mergem la asta mare, 4096 pe 2160. Doar dacă aveți o cameră performantă și filmează 4K. Dar pentru YouTube, de obicei, 1920 ori 1080. Asta e rezoluția standard, 25 fps, la fel în funcție de cameră, 30 fps, depinde cum ați filmat, dar asta e standard. Full HD, 1920, 1080, 25 fps. Deci, îi dăm aici OK, Edit Test și avem doar de la click pe Export. Pac. Acum așteptăm să se încarce. Când este gata, ori putem să dăm click aici pe Open Folder, adică să ne ducă direct la folderul unde avem astea, ori dacă nu, să știți că aici îl găsiți în Wondershare Filmora Output. Și aici avem videoclipul editat. Dacă vrem, intrăm pe YouTube, îi dăm pe plus, încarc un videoclip, selectează, mă duc la unde am eu folderul, dau click pe el, Open și gata, se încarcă pe YouTube. În Filmora mai aveți varianta. În Filmora avem și aici sus varianta să-l încărcăm direct pe YouTube sau pe TikTok. Doar ne logăm și îl încarcă direct pe canalul de YouTube. Dar eu asta o folosesc, îl salvez local, în calculator și după aia îl încarc pe YouTube și îi pun titlul și descriere. Asta ar fi cel mai simplu edit la Filmora. Deci dacă vreți să vă apucați de editat și e prima oară, ați tras videoclipul jos, faceți cut-urile, export și videoclipul e gata de YouTube.